dacă aș putea să mă duc pe treaba din privire și să mă așez comod în inima din piept, în hohot, mult aș plânge. Mai mult de fericire, căci văd în tine un tată prea iertător și drept. Simt cum mă îngăluie un cribăț și între ghețuri mă răsucesc, ducându-mă înapun. Cu colții reci de la alții aripelilor, polare mă sfârșie, precum o gură grea de lup. Din vis presat și aud pe cărăruie copaci căzând spre un veșnic asfințit, gândindu-mă cu groază, eu, oare am fost solie? Sau pleavă vânturată prin blestemat pământ? Dar în tic-tacul vremii, o undă dinspre sare îmi amintește tainic de vremuri de demult. O, Doamne, ce speranță! Tu, din înalta slavă, te mai cogori la mine un biet hârleț de lut? Din ochii strici, din vergi doar mântuire, cu însângerate palme mă chem la sânul tău? Nimic nu-i mai de preț, o iarbă pe morminte, doar harul tău e viață și darul fără preț. Scoți din adânc de haos, doar necioplite pietre, le șlefuiești cu harul tău divin și le transformi în nestemate perle, înlocuind cu luna grea de spini. O clipă vreau să te privesc, la față o clipă îmi ajunge, căci mult te-am întristat, flămând este pământul și rece, ca de gheață, dar tu, cu bunătate din moarte, m-ai salvat. Mi-e dragă amintirea Edenului, curată, când toate erau bune și fără de păcat. Doresc ca pe vecie cu sfinții, la oaltă să-ți cânt doar o sanare la tronul slăudat. Amin. Amin.